Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou minunat episod în care în acest nou minunat episod o să vă arăt un slime în care am amestecat pigment. Mamă, ce greu e să-l scoți, e foarte greu să-l scoți fiindcă se lipește de toată cutia, dar mă rog, e un pic jiggly. Stați un pic că o să vă explic mai mult. Da, după cum am zis, stați un pic. E bine? E bine. După cum v-am zis, e un pic jiggly. Dar am amestecat pigment și văd că nu mai e jiggly. Era un slime transparent, translucid. Bar nu transparent era. Și acum mai e un pic transparent când îl întind, dar eu nu pot fiindcă sunt doar cu o singură mână. Era un slime transparent. Da. Da, și cam atât a fost cu acest vlog, nu știu, o prezentare de-a slime-ului, nu știu, e cam, mă rog, nu e lipicios. Și cam atât a fost și cu acest slime video. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!